Hello, everybody. Bun găsit din nou la cursul de limba engleză pentru nivel intermediar. Lecția 7, partea 1. Începem noua lecție cu o recapitulare a vocabularului. Completați următoarele propoziții în limba engleză cu unul din următoarele cuvinte. Brother. Friend. Horse. Ship. Cigarette. Fourth. Year. Foot. Radio. Song. Music. Family. Ce ai făcut pe data de 4 a acestei luni? What did you do on the 4th of this month? Această țigară va fi ultima. This cigarette will be my last one. Mă doare tare piciorul. My foot hurts badly. E important să ai prieteni buni. It is important to have good friends. Familia lui e una dintre cele mai bogate din oraș. His family is one of the richest in town. Îl cunoști pe fratele meu mai mic? Have you met my younger brother? Ea a plecat în Franța acum un an. She left for France a year ago. Și calul este patruped. A horse is also a quadruped. Auzeam muzică de sus. I could hear music upstairs. Cine cântă acest cântec? Who is singing this song? Câteva nave au eșuat săptămâna trecută. Several ships were wrecked last week. Știrea a fost difuzată la radio azi dimineață. The news was on the radio this morning. Completați propozițiile în limba engleză. E o verișoară de-a ta? Is she one of your cousins? Nu e bine să-ți faci griji tot timpul. It is not good to worry all the time. Câțiva dintre ei au plecat deja. Some of them have already left. Cred că mașina nu este destul de rapidă. I think the car isn't fast enough. Nu crezi că a cântat frumos? Don't you think she sang beautifully? Oamenii râdeau peste tot în jurul meu. People were laughing all around me. El nu fumează de 3 săptămâni. He hasn't smoked for 3 weeks. Nu este atât de ușor cum pare. It is not as easy as it looks. Ce-ar fi să mergem la cinema? What about going to the cinema? Ei au cumpărat tot ce le trebuie. They have bought all they need. Noi câștigăm mai puțin decât prietenii noștri. We earn less than our friends. Mulți oameni nu cred asta. A lot of people don't believe that. Să repetăm adjectivele și gradele lor de comparație, comparativul și superlativul, pe care deja le știți. Completați propozițiile în limba engleză cu adjectivele corespunzătoare. Mașinile nu au fost niciodată mai ieftine. Cars have never been cheaper. Cine este cel mai bătrân dintre acești oameni? Who is the oldest of these people? Călătoria noastră a fost mai scurtă decât a lor. Our journey was shorter than theirs. El a ales paharul cel mai plin. He chose the fullest glass. Cel mai important lucru este să ai răbdare. The most important thing is to be patient. Vrea să-și cumpere un aparat de radio mai scump. He wants to buy a more expensive radio. Ai văzut vreodată ceva mai impresionant? Have you ever seen anything more impressive? Care a fost cel mai neplăcut lucru pe care a trebuit să-l faci? What was the most unpleasant thing you had to do? Este mult mai simplu să folosești calculatorul decât să bați la mașină. Using the computer is much simpler than typing. Este cel mai deștept băiat. He is the cleverest boy.
Strada aceasta nu este mai îngustă. This street is not narrower. Scaunul acesta este mai greu decât acela. This chair is heavier than that one. Era cel mai chipeș bărbat dintre toți. He was the most handsome man of them all. Au construit un avion mai mare. They built a bigger plane. Băieții erau mai leneși decât fetele. The boys were lazier than the girls. Vrem să avem o grădină mai mare. We want to have a larger garden. Magazinele sunt pe străzile cele mai largi. The shops are in the widest streets. Ne-au spus lucrurile cele mai ciudate. They told us the strangest things. Ai aflat ultima știre? Have you heard the latest news? El este mai gras decât anul trecut. He is fatter than last year. Au fost cele mai frumoase vacanțe ale mele. They were my nicest holidays. Este cea mai interesantă poveste pe care am auzit-o vreodată. It is the most remarkable story I have ever heard. Cuvintele noi din această lecție se referă în special la animale. Vom prezenta acum un grup de substantive noi. Reptile. Reptilă, Insect. insectă, Beetle. gândac, Crocodile. crocodil, Cage. cușcă, Bear. urs, Shark. rechin, Prey. pradă, Beast of prey. animal de pradă, Tusks. colți de animal, Cheetah. ghepard, Vulture. vultur hoitar, Climate. climat. Iată câteva propoziții cu cuvintele noi. Rețineți traducerea lor în limba română. An elephant has big tusks. Elefantul are colți mari. There are many beetles on those leaves. Sunt mulți gândaci pe frunzele acelea. The cheetah is the fastest quadruped we know. Ghepardul este cel mai rapid patruped pe care îl cunoaștem. Snakes are reptiles. Șerpii sunt reptile. Is it good to keep wild animals in cages? Este bine să ținem animalele sălbatice în cuști? Beasts of prey is another name for predators. Animale de pradă este un alt nume pentru răpitori. Many bears live in cold climates. Mulți urși trăiesc în zone de climă reci. Many people are afraid of insects. Mulți oameni se tem de insecte. The lion was silently following its prey. Leul își urmărea prada fără niciun zgomot. Africa is one of the continents where crocodiles live. Africa este unul dintre continentele unde trăiesc crocodilii. Sharks have been on the earth for a very long time. Rechinii există pe pământ de foarte mult timp. Vultures eat the flesh of dead animals. Vulturii hoitari se hrănesc cu carnea animalelor moarte. Să verificăm dacă ați reținut substantivele noi. Completați propozițiile în limba engleză. Elefanții sunt vânați pentru colții lor. Elephants are hunted for their tusks. Mulți răpitori își caută prada noaptea. Many predators look for prey at night. Unele animale au nevoie de cuști mai mari decât altele. Some animals need larger cages than others. Ghepardul nu poate alerga mult timp. The cheetah cannot run for a long time. Vulturul hoitar este una dintre cele mai urâte păsări. The vulture is one of the ugliest birds. Rechinii atacă rareori dacă stai liniștit.
Sharks hardly ever attack if you keep calm. Care urs este complet alb? What kind of bear is completely white? Frunzele plantei au fost mâncate de insecte. The leaves of the plant have been eaten by insects. Animalele de pradă ucid doar când le este foame? Do beasts of prey kill only when they are hungry? Privește, în apă intră un crocodil. Look, a crocodile is going into the water. Gândacii sunt prinși și mâncați de păianjeni. Beetles are caught and eaten by spiders. Toate reptilele depun ouă? Do all reptiles lay eggs? În ce climat trăiesc aceste animale? In what climate do these animals live? Iată încă o serie de cuvinte noi. Savage, Sălbatic, to outrun, a depăși în fugă, a alerga mai repede decât, to tear, a rupe, a sfâșia, restless, neliniștit, to exist, a exista, caged, închis în cușcă, to feed on, a se hrăni cu, polar, polar, to stalk, a pândi, a urmări, to set free, a elibera, cruel, crud, nemilos. Verbul to tear, este neregulat și are următoarele forme. tear, tore, torn. Cuvintele noi vor apărea într-un scurt text despre grădinile zoologice. Life in the zoo. Zoos have existed for many years. Many people are against them because animals are caged there. They say it is cruel to keep savage animals in cages. Some animals get restless having such little space to live in. They don't have to hunt for food and tear their prey into pieces. They feed on what is given to them as regular meals. If they were set free, they wouldn't know how to stalk their prey. Animals that were born in polar regions don't feel well when they are moved into a zoo in a warmer climate. And what about the fastest of all animals? If a cheetah were set free after a few years in a zoo, it would be difficult for it to outrun its prey. Completați propozițiile cu cuvintele noi. Leul se mișca neliniștit în cușca sa. The lion was moving restlessly in its cage. Prada a fost sfâșiată în bucăți. The prey has been torn into pieces. Există vreun urs polar în această grădină zoologică? Are there any polar bears in this zoo? Animalele de pradă se hrănesc cu alte animale. Predators feed on other animals. El a prins un pește mare, dar a hotărât să-i dea drumul. He caught a big fish, but decided to set it free. De ce se poartă atât de crud cu animalele? Why is he so cruel to animals? Leii își pândesc adesea prada în perechi. Lions often stalk their prey in pairs. Animalul este închis în cușcă, desigur. The animal is caged, of course. Știu că el poate să alerge cu ușurință mai repede decât mine. I know he can easily outrun me. Sperau că nu vor întâlni vreun animal sălbatic. They hoped they would not meet any savage animals. Această grădină zoologică există de 50 de ani. This zoo has existed for 50 years. Să trecem acum la secțiunea de gramatică. Un substantiv deja menționat într-o propoziție nu este reluat după cazul genitiv. De exemplu, My bicycle has been stolen, and now I am using my sister's. bicicleta mea a fost furată și acum o folosesc pe cea a surorii mele. Having no tools, he used his brother's.
Neavând unelte, le folosea pe ale fratelui său. The car in front of the house is my father's. Mașina din fața casei este a tatălui meu. Those books are Henry's. Cărțile acelea sunt ale lui Henry. În unele expresii se folosește obligatoriu genitivul. În aceste cazuri, genitivul nu se poate înlocui prin construcția cu Of. Iată câteva expresii în care apare genitivul. To be at one's wit's end. A nu mai ști ce să facă. To keep out of harm's way. A se feri de orice primejdie. To enjoy oneself to one's heart's content. A se distra după pofta inimii. To keep somebody at arm's length. A ține pe cineva la distanță. To be at death's door. A fi în pericol de moarte. A stone's throw from. La o aruncătură de băț de. For goodness sake. Pentru numele lui Dumnezeu. For my uncle's sake. De dragul unchiului meu. Vom introduce expresiile noi în propoziții. He is at his wit's end after losing his job. Nu mai știe ce să facă după ce și-a pierdut slujba. I hope my daughter will keep out of harm's way. Sper că fiica mea se va păzi de orice primejdie. The children enjoyed themselves to their heart's content. Copiii s-au distrat după pofta inimii. The best thing would be to keep them at arm's length. Cel mai bun lucru ar fi să-i ținem la distanță. We could not believe that she was at death's door. Nu ne venea să credem că ea e pe moarte. For goodness sake, can't you wait a minute? Pentru numele lui Dumnezeu, nu poți aștepta un minut? I think we have to do it for our parents' sake. Cred că trebuie să facem asta de dragul părinților noștri. Genitivul este câteodată folosit cu substantive care denumesc animale. În general însă, în aceste cazuri, este preferată construcția cu Of. De exemplu, Their dog's tail is very long. The tail of their dog is very long. coada câinelui lor este foarte lungă. The cat's eyes were closed. The eyes of the cat were closed. Ochii pisicii erau închiși. Există două tipuri de genitiv. Genitivul specificării se referă la o anumită persoană sau animal și poate exprima posesia, originea sau alte relații cu cuvântul determinat. De exemplu, John's house. casa lui John, Father's office. biroul tatei, My sister's husband. soțul surorii mele, Anna's bus. autobuzul Anei. Substantivul în cazul genitiv și substantivul următor sunt accentuate la fel. Genitivul clasificării denumește tipul sau clasa din care face parte cuvântul următor. De exemplu, A farmer's wife. soție de fermier, A grocer's shop. magazin de băcănie, A winter's day. zi de iarnă, Children's clothes. haine pentru copii. În acest caz, substantivul în cazul genitiv este mai puternic accentuat decât substantivul următor. Traduceți în limba engleză. Casa mea este mai veche decât a prietenului meu. My house is older than my friend's. Ea și-a ținut rudele la distanță. She kept her relatives at arm's length. De ce nu poți să te ferești de primejdie? Why can't you keep out of harm's way? Muncitorii nu știu ce să mai facă. The labourers are at their wit's end. Bunica mea este pe moarte. My grandmother is at death's door. Ai văzut capul acelui cal? Have you seen that horse's head? S-a întâmplat la o aruncătură de băți de spital.
It happened a stone's throw from the hospital. Vom merge de dragul mamei. We shall go for my mother's sake. Lecția 7, partea a doua. În primele exerciții din această parte a lecției vom recapitula vocabularul. Completați propozițiile în limba engleză cu unul din următoarele cuvinte. Poor, rich, cat, tonight, summer, park, tree, apples. Pisica vede bine în întuneric. A cat can see well in the dark. Ai vreun copac în grădină? Have you got any trees in your garden? Oamenii bogați își pot cumpăra tot ce vor? Can rich people buy anything they want? Vara îmi place să înnot. In summer, I like to go swimming. Cum îi putem ajuta pe oamenii aceia săraci? How can we help those poor people? Ne place să ne plimbăm prin parc. We like walking in the park. În seara asta el ia cina în oraș. He is dining out tonight. Du-te și ia niște mere de la magazinul de legume și fructe. Go and get some apples at the greengrocer's. Completați propozițiile în limba engleză. Aș vrea să pot face ceva. I wish I could do something. Te rog, nu mai fuma. Please stop smoking. Nu putem continua să facem asta la nesfârșit. We can't go on doing this forever. Mi-ar plăcea să am o bucătărie mare. I'd like to have a large kitchen. El a scris scrisoarea fără niciun ajutor. He wrote the letter without any help. Ea a băut 6 pahare de lapte. She drank 6 glasses of milk. Te rog, ascultă-mă. Please listen to me. El a spus noapte bună și s-a dus sus. He said good night and went upstairs. Pantalonii aceștia îți vor fi prea scurți. These trousers will be too short for you. Privește clădirea aceea înaltă. Look at that tall building. Nu uita să închizi ușa. Don't forget to close the door. În cafeaua mea e prea mult zahăr. There is too much sugar in my coffee. El a găsit inelul între 2 scaune. He found the ring between 2 chairs. Completați propozițiile în limba engleză. Sunt mult mai multe unelte. There are many more tools. Mai vrei cafea? Do you want any more coffee? Ei au provocat cele mai multe accidente. They caused the most accidents. El vrea mai puțin zahăr în ceai. He wants less sugar in his tea. Ei au mai puțin bani decât avem noi. They have less money than we have. Sunt mai puțini oaspeți decât anul trecut. There are fewer guests than last year. Este mică diferența dintre ei. There is little difference between them. A avut puține ocazii favorabile. He has had few opportunities. Ea nu are nevoie de mult timp. She doesn't need much time. Mulți oameni cred că e adevărat. Many people think it's true. Au vândut cele mai puține bilete. They sold the fewest tickets. Este chiar mai rău decât credeam. It is even worse than I thought. Ce era mai greu a trecut. The worst is over now. Este mai bine să nu pleci. It is better not to leave. Acesta este filmul cel mai bun.
This is the best film. Unde locuiește cel mai mic dintre cei doi frați? Where does the younger of the two brothers live? Dintre cei doi băieți, el este mai înalt. He is the taller of the two boys. El se simte din nou obosit. He feels tired again. Această prăjitură este bună la gust. Mie mi se pare rea. This cake tastes good. It looks bad to me. Nu crezi că miroase oribil? Don't you think it smells horrible? Muzica asta sună grozav. This music sounds great. Deveneau din ce în ce mai nerăbdători. They were getting more and more impatient. Este din ce în ce mai cald. It is getting hotter and hotter. Devenea tot mai dificil să găsești o cameră. It was becoming more and more difficult to find a room. Este mai bine să iei un autobuz decât să mergi pe jos. It is better to take a bus than to walk. Sunt la fel de sărac ca și el. I am as poor as he is. Nu este atât de rece ca ieri. It is not as cold as yesterday. Nu m-am simțit niciodată atât de rău. I have never felt so bad. Iată acum următoarea serie de cuvinte noi. Pet. Animal de casă. Forelegs. Picioare din față. Membre anterioare. Hind legs. Picioare din spate. Membre posterioare. Giraffe. Girafă. Spine. Coloană vertebrală. Șira spinării. Spin. Eyesight. Vedere. Câmp vizual. Orizont. Zebra. Zebră. Human being. Om. Ființă umană. Bush. Tufiș. Hedgehog. Arici. Hippopotamus. Hipopotam. Kangaroo. Cangur. Senses. Simțuri. Monkey. Maimuță. Striped. Cu dungi. Vărgat. Acum, iată exemple de propoziții și traducerea lor. Do you have a pet? Ai un animal de casă? There wasn't a human being to be seen. Nu se vedea niciun om. We have 5 senses. Avem 5 simțuri. Zebras have striped skins. Zebrele au pielea vărgată. The deer's forelegs are not strong. Membrele anterioare ale căprioarei nu sunt puternice. A giraffe eats the leaves of trees. Girafa se hrănește cu frunzele copacilor. Hippopotamuses live in Africa. Hipopotamii trăiesc în Africa. A kangaroo has very strong hind legs. Cangurul are picioarele din spate foarte puternice. The lion lay hiding behind a bush. Leul stătea ascuns în spatele unui tufiș. What do monkeys feed on? Cu ce se hrănesc maimuțele? Elephants have poor eyesight. Elefanții au vederea slabă. Completați următoarele propoziții în limba engleză. Calul își rupsese picioarele din spate. The hind legs of the horse were broken. Pisicile au simțul auzului foarte dezvoltat. Cats have a very good sense of hearing. Maimuțele au cozi lungi. Monkeys have long tails. Zebra a văzut leul prea târziu. The zebra saw the lion too late. Încă mai aveam un spin în picior. One of the spines was still in my leg. Hipopotamii sunt animale mari care trăiesc în Africa. Hippopotamuses are large animals living in Africa. Ce animale îți plac cel mai mult?
What pets do you like most? Câinele este câteodată un prieten mai bun decât omul. A dog is sometimes a better friend than a human being. Cangurul trăiește în Australia. Australia is the home of the kangaroo. Animalele stăteau la umbra tufișurilor. The animals were lying in the shade of the bushes. Pieile lor vărgate se vedeau cu ușurință. Their striped skins could easily be seen. Știai că elefanții pot sta pe picioarele din față? Did you know that elephants can stand on their forelegs? Fii atent să nu atingi ariciul acela. Be careful not to touch that hedgehog. Girafele puteau fi văzute de la mare distanță. Giraffes could be seen from a great distance. Ele au o vedere incredibil de bună. They have incredibly good eyesight. Iată încă un grup de cuvinte noi. Curved. Curbat, îndoit, To rear. a se cabra, a se ridica pe picioarele din spate. Keen. Ascuțit, acut, To approach. a aborda, a se apropia de. Nocturnal. Nocturn, de noapte, To stray from. a se îndepărta, a se rătăci, răzleți de. Stray. Rătăcit, To sense. a simți, Human. omenesc, uman, Kind. amabil, drăguț. To be keen on. Ai plăcea foarte mult să. Stealthy. Precaut, secretos, furiș, To curl up. a se ghemui, To sting. a înțepa, a împunge. Verbul To sting. este neregulat și are următoarele forme. Sting. Stung. Stung. Vom folosi cuvintele noi în propoziții. Fiți atenți la traducerea lor în limba română. The horse reared when it heard the noise. Calul s-a cabrat când a auzit zgomotul. People have curved spines. Oamenii au coloana vertebrală curbată. It's only human to be anxious in such a situation. Este omenește să fii nerăbdător într-o astfel de situație. He was killed by a stray bullet. A fost ucis de un glonte rătăcit. A few zebras have strayed from the herd. Câteva zebre s-au răzlețit de turmă. They have a keen sense of smell. Ele au un simț al mirosului ascuțit. The animals got restless when they sensed danger. Animalele au devenit agitate când au simțit primejdia. Wasps sting when they are made angry. Viespile înțeapă dacă le sâcâi. The predators came near in a stealthy way. Animalele de pradă s-au apropiat pe furiș. She is very keen on going to the cinema. Ei place foarte mult să meargă la cinema. Nocturnal animals sleep by day. Animalele de noapte dorm ziua. A hedgehog curls up when it is attacked. Ariciul se ghemuiește când este atacat. I don't know how to approach her. Nu știu cum să o abordez. It was very kind of him to ring me. A fost foarte drăguț din partea lui să mă sune. Verificați dacă ați reținut toate cuvintele noi. Completați propozițiile în limba engleză. Pisica s-a ghemuit în fața focului. The cat curled up in front of the fire. Tigrul se apropia cu vântul în față. The tiger was approaching against the wind. Vulturii au vederea foarte ageră. Eagles have extremely keen eyesight.
Oaia rătăcită a fost repede observată de lupi. The stray sheep was soon noticed by the wolves. Invidia este omenească. Being envious is human. Noi doi ne-am rătăcit de ceilalți. The two of us have strayed from the others. O viespă l-a înțepat pe copil. A wasp has stung the child. A simțit că el stătea în spatele ei. She sensed that he was standing behind her. Ce vânzătoare amabilă este! What a kind shop assistant she is. Colții elefantului sunt curbați. The tusks of an elephant are curved. Mulți răpitori sunt animale de noapte. Many predators are nocturnal animals. Noi l-am văzut intrând pe furiș în casă. We saw him stealthily entering the house. Câinele care lătra a făcut calul să se ridice pe picioarele din spate. The barking dog made the horse rear. Să ne întoarcem la gramatică, și anume la regulile referitoare la folosirea genitivului. După cum ne amintim, în limba engleză genitivul precede substantivul determinat, spre exemplu, My father's car. mașina tatălui meu. Câteodată, genitivul este folosit după substantivul determinat. Acest tip de genitiv este precedat de cuvântul Of. El trebuie folosit când substantivul de bază este precedat de numeral, spre exemplu, Two guests of my mother's were still there. doi din musafirii mamei mele erau încă acolo. A few guests of my mother's were still there. Câțiva musafiri ai mamei mele erau încă acolo. Pronume, spre exemplu, Which guest of my mother's stayed longest? care dintre musafirii mamei mele a stat cel mai mult? This guest of my mother's left early. Acest musafir al mamei mele a plecat de vreme. Have any guests of my mother's arrived by car? A venit vreunul dintre musafirii mamei mele cu mașina? Articol nehotărât, spre exemplu, Was he also a guest of my mother's? și el a fost unul din musafirii mamei mele? Articol hotărât, spre exemplu, That was the guest of my mother's that I disliked most. acesta a fost musafirul mamei mele care mi-a displăcut cel mai mult. Acum vom discuta mai detaliat poziția și funcțiile adjectivelor în propoziție în limba engleză. Majoritatea adjectivelor pot fi folosite fie atributiv, ca determinant al substantivului următor, fie predicativ, ca nume predicativ într-un predicat nominal sau element predicativ suplimentar. Spre exemplu, He is a tired old man. el este un bătrân obosit. I am too tired to work now. Sunt prea obosit să lucrez acum. You look tired. Pare obosit. Unele adjective se folosesc numai după verb. De cele mai multe ori, acesta este verbul a fi. Iată câteva adjective și expresii de acest tip. To be content. A fi mulțumit, satisfăcut. To be worth. A merita, a valora, a costa. To be alive. A fi viu, în viață. To be asleep. A dormi, a fi adormit. To be awake. A fi treaz, de veche. To be aware. A fi conștient, a-și da seama. To be afraid. A fi teamă, a fi speriat. Ill. Bolnav, Alone. singur. Iată acum exemple de propoziții și traducerea lor în limba română. Are you content with country life? Ești satisfăcut de viața la țară? It is not worth much money. Nu valorează mulți bani. We saw that he was still alive. Am văzut că era încă în viață. Are the children asleep yet?
Copiii au adormit deja? She was already awake. Ea era deja trează. They are aware of the difficulties. Sunt conștienți de greutăți. Do you think I'm afraid? Crezi că mi-e frică? She had been ill for weeks. Ea a fost bolnavă săptămâni la rând. He will go there alone. Se va duce acolo singur. Adjectivul folosit atributiv, echivalent cu Ill, este, sick. de exemplu, The sick woman was taken to hospital. femeia bolnavă a fost dusă la spital. Cuvântul Sick, poate fi folosit după verbul to be, și to feel. și în acest caz înseamnă ai face rău, ai fi greață. De exemplu, Going by car made me feel sick. mersul cu mașina îmi face rău. Adjectivul folosit atributiv, echivalent cu Content, este, contented. de exemplu, There was a contented smile on her face. ea avea un zâmbet mulțumit pe față. Vă propunem un exercițiu de gramatică ce rezumă întreaga lecție. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Costumul meu este murdar și acum îl port pe al fratelui meu. My suit is dirty, and now I'm wearing my brother's. Nu poți lua țigările acelea, sunt ale tatei. You cannot take those cigarettes. They are father's. A cui este mașina aceea? Este a doctorului. Whose car is that? It is the doctor's. Grădina zoologică este la o aruncătură de băți de gară. The zoo is only a stone's throw from the railway station. Pentru Dumnezeu, nu enerva ursul acela. For goodness sake, don't make that bear angry. Ochii pisicii reflectă lumina. The eyes of a cat reflect light. Îmi place să merg la plimbare într-o zi însorită de iarnă. I like going for a walk on a sunny winter's day. Va avea loc o întrunire a nevestelor fermierilor. There will be a meeting of farmers' wives. A fost găsit vreunul din documentele tatălui meu? Were any documents of my father's found? 3 magazine ale unchiului meu au fost închise. 3 shops of my uncle's have been closed. Pisicii i-a fost rău. The cat has been sick. El s-a trezit în zori. He was awake before dawn. Nu merită atâta deranj. It is not worth all this trouble. Leii dormeau sub copac. The lions were asleep under the tree. Nu mi-am dat seama de asta. I wasn't aware of it. El a fost singur toată noaptea. He was alone all night. Aceștia sunt clienți mulțumiți. These are contented customers. Nu-mi vine să cred că ei sunt încă în viață. I can't believe they're still alive. Să repetăm și câteva cuvinte noi. Propozițiile pe care le veți traduce în limba engleză alcătuiesc un dialog. Laura: știi cât de mult îi plac fiicei mele, Jane, animalele? You know how much my daughter Jane is keen on animals. Chris: da, îmi amintesc că acum câtva timp voia să aibă o maimuță sau un cangur. Yes, I remember that some time ago she wanted to have a pet monkey or a kangaroo. Laura: e adevărat. Acum aduce des acasă animale bolnave sau rătăcite. Ieri a adus un arici. That's true. Now she often brings home sick or stray animals. Yesterday she brought a hedgehog. Chris: unde l-a găsit? Where did she find it? Laura: în tufișurile din grădina noastră. In the bushes in our garden. Chris: era bolnav? Was it sick? Laura: nu chiar. La început, eu și Jane am crezut că piciorul lui stâng din față era rupt. Când Jane l-a găsit, ariciul stătea ghemuit.
După o vreme a început să meargă, dar nu putea să-și miște piciorul stâng din față. No, not really. First, Jane and I thought that its left foreleg was broken. When Jane found the hedgehog, it was curled up. After a while, it started to walk, but it couldn't move its left foreleg. Chris. Iar Jane, desigur, l-a luat acasă. Aricii au țepi așa de ascuțiți. Nu s-a rănit când l-a adus? And of course, Jane took it home. Hedgehogs have such sharp spines. Didn't she hurt herself when she carried it? Laura. Nu. Și știi, piciorul ariciului era sănătos când a început să umble prin casă. Așa că Jane i-a dat drumul. No, she didn't. And you know, the hedgehog's leg was all right when it walked in our house. So Jane set it free. Chris. Ei bine, trebuie să spun că se poartă foarte frumos cu animalele. Well, I must say that she's really kind to animals. Vom încheia această lecție pronunțând cuvinte ce conțin sunete identice. Air. Bear. There. Where. Hair. Air. A. Pray. They. Say. Hey. Day. E. Keen. Bean. Seen. Green. Feel. I. Reptile. Crocodile. Striped. Eyesight. Spine.